Salutare, mamă, mulți și de v-am regăsit un nou episod din carieră cu Leicester. Suntem aici în semifinalele Champions League. Vom juca versus Dortmund. O echipă care a reușit să ajungă până aici. Nu trebuie să îi luăm în... îi luăm pe... nu trebuie să îi luăm peste picior. Că... și noi sunt... am fost o echipă slabă. Dar acum vrem să fim campioni. Bun. Signal Iduna Park. Decide cine merge în finală. Noi sau Dortmund. Îl vedem pe Inigo Martinez în teren. Cred că el e Inigo Martinez. Al Martinez, nu știu, atacant. Pe Tyson de la Shakhtyor. Bun. Rabiot. Ne scapă foarte bine, iar acum De La Alli pasă către Vinicius. Vinicius, am încercat acolo către... eu am vrut către Hazard. Însă n-a fost să fie. Iar acum Tyson. Mike Tyson. Nu, glumesc. Arthur. La Joao Felix. Felix, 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 Felix. Ai, mă, Bellerin. Oh, l-au pe Bellerin. Ăsta e bun, mă. Bun. Nu mai e bun. Ok. Royce, player to watch. A dat hat-trick în meciul cu Dortmund, deci cu Real Madrid. Vă dați seama. A eliminat Realul, care voiam să ajung într-o finală cu Real Madrid. Iar acum Vinicius. Vinicius către De La Alli. Șutul acestuia se bagă Diallo și avem corner. Rabiot. Diallo din nou. Bun, Hazard. Către Rabiot șutează acesta. Prinde. Oh, na. Delict. Către Joao Felix Del Ali la Hazard. Ai, mă. Ok, Bellerin către Inigo Martinez, trage Royce, gol Marco Royce. Fenomenal. M-a lăsat cu gura cască Marco Royce. Neamțul vrea să ducă Dortmund în finală. A, și acum mi-am dat seama care Martinez este. Este acel de la Atlanta, din MLS. Uitați aici. Pasa către Royce, a lui Martinez. Și este gol. Gol Dortmund. Va trebui să egaleze înainte de pauză, ca să nu am probleme după. Hai, De La Alli pe lângă. Dacă le dădeam replica atât de repede, însemna ceva. Uite, l-au pe Mendy, frate. Și-au construit echipă bună, Dortmund. Dortmund. Atacă periculos cu Bellerin. Bellerin pasează către Witzel, înapoi la Bellerin. 1-2 de către jucătorii celor de la Dortmund. Prinde la fund. Rabiot la Hazard. Bine Hazard. Bine De La Alli. Alli. Alli la Vinicius. Vinicius, hai mă, fix în Mendy, ne apropiem de finalul primei reprize, o ocazie foarte importantă de a înscrie. Hazard. Aolo, Witzel. Se cunosc, beții, se cunosc de la Național. Bellerin, Bellerin.
Final de prima repriză. 1-0 Dortmund. Am neapărat nevoie de un gol cel puțin ca să mergem în prelungiri și două ca să mergem direct mai departe. Însă este foarte greu. João Félix. Haide de la lui. Nu acolo, mă, lui trebuia să-i dai lui João Félix. Altfel, canci șanse de a egala. Haideți, frații mei. Ce strigă fanii? João Félix, haide. Bine către Vinicius. Doamne. Nu pot să fac nimic. Centrarea lui Vinicius. Bellerin. Hai, de João Félix, apără una mea. Intră Stings în locul lui Hazard. Am nevoie de ceva fresh. Incredibil. Nu acolo, mă. Rabiot pe lângă poartă, cât mai ratez. Ok, Rabiot interceptează, dar nu recuperează. Pasă către João Félix. João Félix. N-a fost faul, mă. Bun, Stengs. Stengs, 1 la 1. Bine, mă. Bravo, Stengs. M-a luat și pe mine amuțeala. De la câte s-au întâmplat, nu doar pe tine. Am crezut că tot efortul meu, toată munca mea se duce pe apa sâmbetei. Însă vine Stengs și mă ajută, sare în ajutor. Diallo către Dahoud, Dahoud la Delaney. Bine Arnold. Haide, Ndidi, te apuci acum să greșești după ce am egalat. A intrat și Paco Alcácer. Bine, Teles. Nu. Bine la fund. Teles. Nu în spate, mă. Păi, fratele meu. Doamne. Bă, sunteți morți. Medicine. Medicine. Lar. Tur ajunge Diallo. Arnold. João Félix. Către Madison, apără una, na, aproape să merg în finală. Și nu în prelungiri. Mingea de la Stings. O talmeș, balmeș, o harababură. Avem prelungiri. Nu știu dacă va fi un bine sau un rău pentru noi. Că mi-am făcut toate schimbările pentru a egala.
Doar eu cred că ei strigă Mbappé, dar de unde e Mbappé? Sau BVB? Madison la Arthur. Șutează acesta, apără Onana. Da, Hood către Tyson. Mă, nu l-am mai văzut pe Royce. Bun. No, n-a fost bun. Delict, perfect. Era cu Madison. Pierde. Haide, aproape se termină prima prelungire. Bailey. Mendy către Tyson. Final de prim extra timp. Nu vreau să ajung la penalty, eu că acolo e mai greu să trec. Vreau decât să dau un gol și să merg mai departe, că la penalty e foarte greu. Șanse de 50-50. Și nu vreau să se decidă totul în urma unor penaltiuri. Wow. Dar nici nu vreau să-mi iau un gol. Intră Iheanacho. Am nevoie de ceva fresh. Iar Iheanacho este cea soluție. Madison. Ai Arthur. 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 Delaney. Fanii strigă fault. Însă arbitrul nu dictează nimic. Demir Bey la Dahoud. Mendy. Hai mă, Madison. Ce faci? Am apăsat eu din greșeală pe șut. Bun. Îndidi, dar tot pe Ilia Mingea. Sancho. Perfect. 2 minute arătate de la margine. Haide, măi, frate, mă, dacă ajungem acolo, dacă ajungem acolo la minge și vor fi penaltiuri. Mamă, urăsc. N-am un istoric bun cu penaltiurile. Tyson va da pe stânga. Apără la fond. Bine, tată, bine. Ereu cu Iheanacho. Voi trage pe partea dreaptă. Gol. Am început cu dreptul. Pe stânga. Perfect. A mai apărat încă unul. Tot pe dreapta. Apără și Onana. Trebuia să stau pe stânga de data asta. Alcacer. Se tragă pe dreapta. Ratează, ratează, ratează. Bun, hai pe dreapta. Dreapta, dreapta, dreapta. Bine, mă, Madison. Opa, penaltiul decisiv. Va trage pe partea dreaptă. Bine, la fund, apără 4 penaltiuri. Caduc Adam. Caduc Adam la fond. Haide, du-te în fața mulțimii. Da, tu ești numărul 1 la fond. Și mergem în finală. Suntem finaliști. Cu cine? De cine o să dăm noi? Hai să vedem. Așteptam să se joace și meciul acela. Meci cu Liverpool.
La mine acasă voi da simile, nu-mi pasă dacă pierd, dacă câștig, am luat deja campionatul. Ia uite, câștig 1-0. Ali. Alexander Arnold a acceptat să se ducă la Köln. Asta, pardon, nu Alexander Arnold, Morgan Alexander. Bun, bun, bun. Aici mergi cu United. Iar apoi cu City. Cred că o să bată United-ul. Da, cu 2 la 1. Fred și Sanchez. Ai, ai. Iar acum mergi cu City. Oamenilor. 0-0. Se pare că doar Ole Gunnar Solskjaer mai eliminat. Bun, deci finala este cu Juventus, la fel ca finala Europa League de anul trecut. Oare vom face istoria ca anul trecut să-i eliminăm în finală? Voi ce ziceți? Însă până atunci mai este. Ia să vedem ce potențial are Kelly. Kelly. Oh, showing great potential. Na, nu știu ce să zic de el. Ok. Deci Kelly are showing great potential. Iar... Deci ne voiam să mai mă uit de ăsta de... Nogfe. Pardon, de clar că este potential to be special, am că uitase. Player of the competition announced, perfect. Hazard la jucătorul competitiv. Haideți. B, A, B, C, D. Note bune. Primele trei. O, ei l-au golgetar pe Ronaldo. Bă, Ronaldo la vârsta lui încă dă goluri. Asta mă surprinde. Gata. Însă finala o vom juca data viitoare. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like, un share și un subscribe. Am fost mai până data viitoare.